pot fi văzute din 17 august pe marile ecrane într-un concept nou, denumit Hot Shorts. Proiectul reunește 3 regizori, pe cât de tineri, pe atât de talentați. 2 dintre ei, Bogdan Mirică și Radu Potcoavă, sunt alături de noi în această dimineață. Bună dimineața! Bine ați venit la noi! Hai să o luăm pe rând, fiecare să-și prezinte filmul, scurtmetrajul. Bogdan, începem din partea stângă. Bora Bora, o comedie, tragedie, dramedie. L-am făcut în 2010, l-am început și acum e în programul Hot Shorts. Despre ce e? Care e povestea? E foarte, foarte pe scurt și vulgarizând, e vorba despre un țăran care din greșeală cultivă cannabis, vine poliția, nu știe ce să facă și dă foc culturii și sunt niște consecințe neașteptate. Am văzut, cred că, astfel de filmulețe virale pe internet în care... Da. Se pare că la un moment dat undeva întâmplarea a fost reală, după care cred că a devenit un soi de legendă urbană. Radu, filmul tău, scurtmetrajul tău? Tatăl meu e cel mai tare. E vorba despre o lecție de viață pe care un tată i-o dă fiului său, undeva într-un cartier bucureștian. Deci la tine mergem pe zona mai profundă, să înțeleg? În timp ce zâmbim la scurtmetrajul tău, la Bora Bora, mergem într-o zonă a psihanalizei, Nu, al meu e ceva gen acțiune, dramă urbană. Avem 3 bătăi în 20 ceva de minute de film. Bătaia eruptă din rai, că spuneai că e de o lecție de viață. Să înțeleg că prin bătaia educă? Și din rai și din iad, undeva între. Bun, ca să înțelegem exact ce înseamnă un scurtmetraj și cum se combină ele în această ecuație a noului concept de care vorbeam în prezentarea mea. Câte minute are un scurtmetraj spre deosebire de un film mult mai lung, scurtmetrajele voastre? Ale noastre au în jur de 30 de minute fiecare. Sunt diferite între ele. Cred că ăsta e un lucru bun, pentru că practic spectatorul are garanția că măcar unul dintre ele o să-i placă. Unde nu au nevoie de o coerență, oamenii în general când vin la cinema să stea, mă rog, o oră jumătate, 2 ore cât stau, nu simt nevoia unei povești coerente, sunt ei suficient de receptivi la astfel de ruperi de ritm? Cred că ce au ele în comun e faptul că sunt scurtmetraje și scurtmetrajele în general sunt făcute de regizori de cel mai multe ori, de regizori care n-au făcut încă un lungmetraj. Și atunci au mai puțină presiune creativă din partea producătorilor, distribuitorilor, ei cam pot face ce vor ei. Și cred că asta poate să fie numitorul comun al filmelor noastre, că sunt făcute de niște oameni care sunt încă nebuni în sensul bun. Încă își permit să greșească cu limitele. Și să greșească în sensul bun al cuvântului, să te duci puțin. Da, există și o altă filozofie a spectatorului care vine la un astfel de film, de scurtmetraj. E el altfel, nu știu, programat să vizioneze? Ar trebui să fie, cred, mai puțin dogmatic, să aibă mai puține prejudecăți, să fie deschis la cât mai multe... Pentru că filmele noastre, într-adevăr, au și 3 soiuri de umor diferite și se duc și în zone de emoție și psihologie diferită și de angoasă diferită. Al lui e foarte urban, al meu e foarte rural. Adică, contrastele... Da, dar pe de altă parte există un soi de topos, etos, există chestii românești foarte reale acolo. Asta să fie filonul central pe care să-l urmărim, o experiență autentic românească, undeva o psihologie românească, dacă vrei? Să sperăm că da, din punctul meu de vedere. România văzută din 3 unghiuri diferite, de către 3 regizori. Mulțumim foarte mult pentru prezență. Mergem să vedem aceste scurtmetraje. Vă urez succes cu ele și baftă spre primul lungmetraj. Dacă ăsta e un obiectiv, nu știu, nu-mi dau seama care pot fi obiectivele. Mulțumesc mult!